Hai că am început. Haide. Da. Aici. Mie da. Hai. Hai că filmez eu, lasă că filmez eu. O să randez eu asta. El la mine filmează. Da, da, cu FPS-urile mai puțin. Cam puțin. Hai. Deci o să începem ușurel, încă nu-l bat de la început. Luăm ușor. Mă scuzați, la început blochează. Așa. Un pic. Un pic, sper să nu se audă sunetul, să-l opresc. Avem mai multe FPS-uri acolo. Oh, băiatul deja a venit. Cum vedeți, șoc direct. Un somalez mi-arată guru. Nu știu ce mic eu pe măsura lui. Nu știu ce mic eu. În greșeală am activat timpul. Ah, m-a văzut somalezul. Nu-i greu. La început nu-l bat. What the fuck? Că nu dă lapte? Cred că toți știți mapa aceasta. Nu e. Nu cred că vă trebuie tutorial. Ah, am uitat să-mi iau niște porțiuni. Dezavantajul la mapa noastră care jucăm e că ce nu trebuie să știți, nu puteți să cumpărați iteme după ce muriți puteți să cumpăra iteme. Oh, vine Somalia. Da, vine ca butul după mine. Pare că iar ți-l iau. Ah, dar n-am HP. Ah, fă. Hai să vezi în video. What the fuck, mă mor minionii. Cred că asta ar va fi epică dacă mă murea. Cred că va fi epic. Cine? Nu, nu știu. Nu o da în direct. Nu o da. Nu o da în direct. Mamă, iar vine ăsta. What the fuck? Mi-o iau. Mi-am luat-o. Măcar e bine pentru mine, pentru că acum am iau destule iteme. Jack. Știu că nu-s recomandate. Da, pentru Jax e bună. Asta e cea mai bună recomandată, Forța 3000. Da, Tea Tureta.
Vezi că am speed-ul mai mare ca al tău. Hai că te las, ai noroc. Ah, chiar am uitat să-mi cumpăr de-alea. Satană. Mor satană. Ah. O, vine Somalia. Ți-am că-s bun pe mapă. Să vedeți scorul 3-1. Cam jalnic, părerea mea. 3-1. Na. Nu se compară. Hai, minioni. Da, închide-l și tu cum l-am închis eu. Care îmi dă și mie niște ceva pe acolo. Hai mă, dă-i mai tare, dă-i mai tare. Hai, rezist-o la turetă. What the fuck? What the fuck? Așa la viață. M-a luat minionii. Nu? Nu m-a luat. Deci, epic fail. Ceva epic. Și la bătaie. Cic. Ne blocăm și aia. Oulu. Gata, mă, mai ți pacă prostul. Nu dau lapte. Da, dai cash. Nu dau nici lactate. Nu că nu-mi plac. Mor. Ai foame. Treci aici. Oh, asta nimerește pe lângă. Păi de ce faci praf, mă? Ți-am dat voie. Da. Doamne, că nu. Însură-te, nu. Cred că mie. Uite-mă la un film. Urât. Retragerea. Tipule care nu dai lapte. Retrage-te. Ce epic. What the fuck? Acolo pe site. Nu veni după... Nu veni. Nu veni. Hai să-l lăsăm. Îl lăsăm sau luăm? Hai că-l lăsăm. Mai bine îl lăsăm. Că e băiat cu minte. N-a dat azi lapte. Păi te-am lăsat. 2 secunde. M-a luat tureta. Da, tu măcar filmezi? Mie mi-arată în colț. Nu mai mi-arată, nu știu de ce. Când încep filmarea, nu-mi oprește FP-ul. Prima dată când merge, prima dată filmam cu Bendy. Aoleu. Am tot ce-mi trebuie. Aia nu-i pagubă la câte omor iar. Am sărit pe lângă. Asta e cum avem aici. Și vedeți, nu-i greu. Luați un caracter ca asta. Ce m-a luat. Nu mă ia. Mor tu, că mă iei. Jax, mamă, dacă mi-l deblochez azi pe Draven. E prea șmecher. Nu, vine domnul cu laptele. Mamă, cât HP. Uite-te aici, frate. Sper să filmeze măcar ceva HD chestii pe acolo.
What the fuck? Bă, nu iau. Oricum vreau să mă mori. Ah, nu pot să o deblochez. 3000 și ceva. Atunci dăm pe daune. Da, de ce mi-am luat aia? Am vrut să-mi fac puțin rost de HP. Sper că filmezi. Doamne, dar să filmezi. Doamne, iartă-mă dacă nu filmezi. 1250. Trecem la vechiul meu prieten Denizen. Da, ăla ai cumpărat? Nu. Trecem la... Stați un pic. Ai, nu ne omoară tureta, fraierul. Că e bulangiu și e bun. Ah, n-am bani. Cauza sunetii tale. De Lucifer. De Abrân. Haide, mă mișcă. Aia, eu le-am pe toate deblocate în afară de ceva. Vreți, ia uite, acum un. Pe deasupra. Sup, țap, țap. Aia, nu-i greu să te omor. Hai, maxăm Q. Am Q, W, joc E1 prea, știu că e bun. Ultimata e 1, nașpa. Haide-i. Nu se poate deci vorbim. Vedea, vorbim unul pe care. Hai, bă, mai bine decât să-l avem pe ăla în confă. Ascultați, seria asta o vom face cu diferiți eroi, de exemplu, eu astăzi fac cu Alistar, că e cel mai nou meu. Următorul episod îl voi face cu... Lăsați în comentarii. Nu! Asta sigur o să-l las pe Fiora, eu n-am pic de bănuț de ea. Ah, nu vreau să iau HP-ul. Dacă vreți să faceți donații, să n-avem probleme. Da, donați-mă. Primele video. Prietenași, dați-ne banii voștri. Mai mulul ăsta să-și ia lapte. Că nu vrea să dea lapte. Da, dacă vreți să vă uitați la videoul lui. Sper să filmez bine, să audă vocea mea. Sper să nu mai se audă vocea aia care aveam. Din cauza microfonului meu. Ia uite cât damage dau. E bun. Hai, ți-am spart. Pa. Mamă, te și spawnezi cam repede, tu. Dimânia. Sper, dacă vreți și cu sunet data viitoare. Apropo, dacă vreți să punem de ăsta, cum îi zice, bot, să ne zice. Că noi n-avem niște probleme. Tu, de ce ai luat aia? Adică tu ai probleme, nu eu. Înapoi. Da, sau cum am fost și eu cu un prieten. Îți băteam cu... Gata. Trebuia să nu mă las să bat. Da, o să vină și prietenul nostru electric. Ăla o să mai facă cu noi. Dar efectiv, ce-o din ăsta, doamne, v-ați îmbrăcumit de azi, vă mai zicem ceva. Acum, episodul ăsta îl filmez decât bătând un joc de băiatul nostru. Lancelot. Și... Da, cam Deci, uitați-vă la scor 2 cu 8 cu 2, cam jalnic. Și ce iteme? uitați-vă la scorul nostru, ne uite. Da. Nu să mă spawneți în discul de ăsta cu el. Aia, nu mersi. Las minionii. Vreau să te mai bat odată. Să mai fac. 5 milionilor tăi. Păi de ce? Hai, dau la... Lasă-mi toate și dau lapte. M-am uitat, nu dă haști aici. Vreau să bate. Nu, dau lapte. Deci am mai făcut un kill. Deci cam ușor. Să nu vă anunț acum din prima. Mâine școală. Deci. Aia nu mă chinui să-i sparg. Aia. Vrei să o sparg? Vrei să o sparg? Hai că o sparg. Adică nu. Unde ești? Băiatul cu minte. Ce băiat rău. Vreau să mai omor o dată. Deci asta a fost pentru astăzi. Vă așteptăm și data viitoare. Baftă dată.